Glanda pineală e o glandă mică situată în spatele gâtului, în zona cefei, și funcția primară a glandei pineale în realitatea normală, tridimensională, este de a produce doi neurotransmițători numiți serotonină și melatonină. În momentul în care te trezești dimineața și unda de lumină vizibilă intră în contact cu ochii, acea undă de lumină face contact cu nervul optic și nervul optic trimite semnal unui nucleu care la rândul lui trimite un semnal într-o altă zonă a creierului și, dintr-o dată, glanda pineală primește un semnal să înceapă să producă o chimicală numită serotonină. Serotonina e un neurotransmițător reprezentativ perioadei de lumină a zilei, care e responsabilă pentru o stare de frecvență a creierului numită beta. Când creierul nostru este în beta, suntem alerți, suntem conștienți că avem un corp, suntem conștienți de mediul extern și suntem foarte conștienți de timp. În momentul în care vine seara, nu mai e prezentă unda de lumină și glanda pineală încetează secreția de serotonină. În schimb, începe să producă o altă chimicală numită melatonină. Melatonina este neurotransmițătorul reprezentativ nopții și e responsabil pentru alterarea stării de frecvență a creierului nostru în alfa, teta și ulterior în delta, permițând corpului să intre în starea de somn, de odihnă. Deci, serotonina ne trezește și melatonina ne induce somnul. Aceasta e o funcție numită ritm circadian. Oamenii se obișnuiesc cu ritmul ciclic al soarelui și al lunii. Totuși, există anumite sisteme latente în creier care, în momentul în care glanda pineală devine activă, conține mici cristale în interior. Cristale de carbonat de calciu ce au o formă romboedrică, având între 6 și 8 laturi și sunt suprapuse unul peste altul. În urma unor studii s-a ajuns la rezultatul că glanda pineală are niște proprietăți foarte deosebite. În momentul în care glanda pineală devine activă, acele mici cristale încep să strălucească și să se electrizeze. Și odată ce se activează electric, devin sensibile la frecvențe și încep să perceapă frecvențe ce nu sunt perceptibile prin simțuri. După care transduce acele frecvențe care poartă informații în imagini și efecte vizuale profunde. În acel moment, persoana ce se află în această stare are parte de o viziune ce se manifestă în experiența interioară. De aceea se numește al treilea ochi. Și acea viziune interioară e mult mai reală decât orice fel de experiență în realitatea tridimensională. Și dintr-o dată, glanda pineală începe să creeze metaboliți. Melatonina e deja un antioxidant, dar acești compuși derivați din melatonină, când glanda pineală e activată, produce niște antioxidanți extrem de puternici în vindecarea cancerului, bolilor de inimă, accidentelor vasculare, bolilor neurodegenerative, inflamațiilor, infecțiilor și așa mai departe. Când această moleculă e transdusă din nou, devine benzodiazepină, adică Valium. Deja e melatonina care te relaxează, dar cu această benzodiazepină o să intri într-o transă de relaxare profundă, totală. Centrii principali din corp o să-și înceteze activitatea, deoarece acesta e efectul benzodiazepinei. Îți oprește sistemele ce corespund supraviețuirii. Te simți complet relaxat. Produce o chimicală ce îți pune primele trei chakre în stază. În această stare, impulsurile sexuale încetează, îți pierzi apetitul, nu te mai preocupă mediul extern, corpul nu mai e în minte și nu te mai controlează. Acum poți să visezi fără să fii distras de nevoile corpului. Pe urmă, produce o chimicală ce se găsește în țiparii electrici. Acum sistemul nervos se amplifică, devine electric. Creierul o să se activeze și o să formeze extrem de multă energie și produce aceeași chimicală numită dimetiltriptamină sau DMT, care e un halucinogen extrem de puternic. Și acum creierul tău o să înceapă să perceapă o lume complet diferită. O altă realitate existentă în câmpul multidimensional, care o să fie mult mai reală decât lumea tridimensională. Și în momentul în care activăm acest sistem, realizăm în urma acestei experiențe că nu suntem ființe liniare, ce trăiesc o viață liniară și simplă, ci de fapt suntem ființe multidimensionale, trăind o viață multidimensională. După o singură experiență ca și aceasta, nu o să te mai poți întoarce la a fi aceeași persoană, pentru că ai realizat că lumea tridimensională e o iluzie și că acea experiență spirituală, din acea transă meditativă, e mult mai reală. 98.5% din ADN-ul nostru e nefolosit, neaccesat,
și totuși încă dispunem de el. Încă ne formează structura biologică și celulară. Avem această glandă pineală pe care n-am folosit-o la capacitatea maximă și totuși încă e aici, la dispoziția noastră. Aceste sisteme reprezintă aspectele divine din noi și așteaptă să fie activate și explorate. Într-adevăr, e nevoie de mult efort și determinare să rămâi în meditație până intri într-o stare profundă de conștiință pură și se deschide câmpul multidimensional al creației prin activarea glandei pineale. Dar odată ce oamenii ajung în acel stadiu și au parte de această experiență spirituală, cu toții au aceeași reacție. A meritat tot efortul. La capătul glandei pineale se află niște fire subțiri numite cilii, ce servesc la deplasarea secreților în organism și în momentul în care începem să pompăm lichidul cefalorahidian, cunoscut și după definiția de lichid cerebrospinal, ce pornește de la baza coloanei vertebrale și se mișcă pe coloană până când ajunge în zona cerebrală, când ajunge în caverna glandei pineale, începe să stimuleze acele fire subțiri ca și cum le-ar gâdila. Când oamenii fac o tehnică de respirație prin care inspiră profund, își țin respirația și contractă toți mușchii din zona genitală, pompează acest fluid către acele cristale din glanda pineală ce au proprietăți piezoelectrice. Când aceste cristale se compresează, stresul mecanic se transformă într-o încărcătură electrică. După ce sunt activate electric, încep să strălucească și încep să primească informații exact ca o antenă de radio. O să înceapă să captureze informații și creierul o să le transducă în imagini vizuale. Ca urmare, acel sistem latent se activează. Când acel sistem se activează în zona cerebrală, tot sistemul limbic din creier se aprinde ca și cum ar lua foc. Ce e sistemul limbic? E glanda pineală, glanda pituitară, talamusul, hipotalamusul, corpul calos. E un sistem complex situat dedesubtul hipocampului, amigdalei, în această întreagă rețea. Ochiul lui Horus arată exact înspre această parte a creierului. Studiile arată că exact acea parte din sistemul limbic se activează. Sunt foarte multe secrete din cultura egiptenilor de care nu ni s-au zis. Cu siguranță zeii sunt reali și faraonii aveau o conexiune cu ei și cu siguranță se desfășurau inițieri legate de accesarea altor lumi. Lăsați în comentarii dacă doriți să împărtășesc cu voi o practică puternică pentru activarea glandei pineale. Cu drag, recunoștință și un sens de împlinire și scop. Continuă să luminezi în felul tău și începe să-ți explorezi capacitatea maximă a sistemului uman și a aspectului divin, spiritual, din tine. One love, it's all love. Yeah.